Dacă vrei un desert care să te ducă direct cu gândul la vacanțele din Grecia, această rețetă de plăcintă bugața este alegerea perfectă. Se prepară ușor, iar rezultatul este absolut delicios, cu foi fine și crocante, care ascund o umplutură cremoasă și aromată. Batem ouăle cu zahărul și grișul cu untel până se omogenizează, încălzind laptele cu vanilia până aproape de fierbere, apoi îl turnăm treptat peste amestecul de ouă. Punem totul înapoi pe foc mic și amestecăm până când crema începe să se îngroașe, amestecând continuu. Când e gata, luăm de pe foc, adăugăm untul moale și coaja de portocală. Amestecăm bine și lăsăm deoparte. Ungem tava cu unt, apoi începem să așezăm foile de plăcintă una câte una, unse cu unt topit între ele. În total, 6 foi. Turnăm crema peste foile de plăcintă, o nivelăm frumos și continuăm cu încă 6 foi, tot unse cu unt între straturi. Apoi tăiem puțin din marginile care ies în afară și le împingem ușor în jos. După aceea, cu un cuțit porționăm plăcinta chiar înainte de coacere. Așa se va tăia mult mai ușor după coacere. O punem în cuptor la 180 de grade pentru 45 de minute până devine aurie și crocantă. Lăsăm să se răcească 15 minute, apoi o pudrăm cu zahăr și scorțișoară. Salvează rețeta pentru următorul desert și spune-mi în comentarii, ai încercat această plăcintă?